Prieteni dragi, în acest video vreau să vă vorbesc de faptul ce înseamnă să mergi singur în oraș, la evenimente sau în vacanță. De multe ori nu alegem să mergem singuri undeva doar pentru faptul că nu avem cu cine să ieșim. Nu, chiar de multe ori avem nevoie să ieșim doar noi cu noi și să ne respectăm pe noi și avem nevoie pur și simplu de acest lucru. Eu, de exemplu, personal am nevoie de acest lucru și ies foarte des singură, merg în vacanță singură, merg la evenimente singură, ies în oraș singură, fără nicio problemă, pentru că asta înseamnă să mă respect pe mine și să mă pun pe primul loc și asta înseamnă să fiu și o persoană puternică. Nu am nevoie absolut de nimeni și nu stau după nimeni, în primul rând, așa o consider eu corect. Dacă voi aveți nevoie să ieșiți singuri în oraș, mergeți în vacanță, la evenimente sau oriunde aveți nevoie, fără să stați după nimeni. Pentru că asta înseamnă să fii o persoană puternică, asta înseamnă să te respecti pe tine și să te pui pe primul loc. Este ceva normal și ai nevoie de acest lucru.